Namaste! Am adus clopoțelul cu mine astăzi pentru că noi ne-am obișnuit cu clopoțelul la cursul nostru de Mirador Kids Yoga și Mindfulness, care l-am făcut împreună în București, în România, în vara aceasta, în august. Bună lumea, namaste! Sunt aici astăzi nerăbdătoare și plină de bucurie. Sunt cu Bianca și cu Natalia. Bianca și Natalia sunt cu noi în această conversație astăzi. De unde sunteți voi? Să audă toată lumea cum ne întâlnim noi pe video, pe Zoom și unim diferite părți ale lumii în această conversație. Namaste tuturor! Suntem din Sighișoara, din inima României. Da, vai, ce frumos! Ea este Natalia. Bună, Natalia! O să salut și bună! Ea este Kitty. Natalia și pisica. Da. Da, avem o poveste adevărată, o povestire minunată pe care vrem să o împărtășim cu cei care ascultă și e așa magică povestea despre Natalia și povestea noastră, cum ne-am cunoscut în vara aceasta și ce am creat și ce continuăm să creăm împreună, încât nu putem să o ținem numai pentru noi. Vrem să împărtășim această magie cu toată lumea, cu fiecare dintre voi care au nevoie de inspirație și au dorit să audă așa ceva, să vă atingă inima, să vă deschidă inima, să vă bucure ceea ce vom destăinui și împărtăși astăzi, Bianca și Natalia și cu mine. Cum să începem? O lăsăm pe Bianca să ne spună puțin despre cum a ajuns ea în viața mea și cum a adus-o pe Natalia în lumea mea de mirazor și ceea ce pasiunea mea de a cunoaște suflete minunate și de a aduce transformare în lumea din prejur. Bun. Eu undeva pe la începutul februarie mi-am dat demisia de la locul de muncă pentru că simțeam că nu mai am loc, nu mai îmi simțeam locul acolo și am zis trebuie să fac altceva. Am descoperit yoga între timp, am început să practic și încet, încet universul mi-a trimis semne către acest curs și mi-am dorit foarte mult să-l fac. Așa că m-am înscris și am ajuns la București. Deși aveam o teamă mare de București, dar se pare că toate s-au așezat foarte bine pentru că eram menit să ajung la acest curs, care, într-adevăr, mi-a schimbat viața mea, viața Nataliei. I-a absorbit foarte multe lucruri importante la acest curs, care poate în acel moment nu mi-am dat seama, dar zi după zi cum treceam, am văzut cum ea se schimbă, eu mă schimb, lumea din jurul nostru se schimbă. Da. Bună, Natalia! Eu mi-aduc aminte când am ajuns în București și prima zi de cursul Mirador, m-am întâlnit cu toate participantele, eram 12 toate împreună și tu ne-ai spus, când a venit rândul tău în cerc, să ne spui care e viziunea ta, care e intenția, cum ai ajuns acolo. Tu ne-ai spus, am venit din Sighișoara și mi-a fost greu, e distanță mare și n-aș fi putut să, țin minte când mi-ai spus, n-aș fi putut să fiu aici dacă nu aș fi simțit că soțul meu și Natalia sunt cu mine sau am sprijinul lor și au venit cu mine, ne-ai spus, au venit cu mine, sunt aici, stau în oraș în timp ce eu fac primul weekend de training, de curs și o să vină și Natalia, o să mă însoțească, că o să-i fie dor de mine și imediat când am auzit, m-am bucurat enorm pentru că am simțit
am simțit că o să fie ceva foarte special. Și noi de obicei invităm toți copii și părinți în cursul trainingului să vină să facem împreună demos, activități de yoga și mindfulness și creativitate, dar nu eram pregătită pentru această prezență magică a Nataliei, Zena Natalia, așa cum o numim noi. Tot grupul de training din 2019 o numesc acum pe Natalia Zâna lor de inspirație. Și mi-aduc aminte în prima zi când ea a ajuns în vineri sau sâmbătă? Când a ajuns ea la noi? Sâmbătă? Prima zi a fost vineri, când mă aștepta pe hol. Undeva, parcă pe la 5 asta și, dacă bine mi-aduc aminte, Gina a dus-o înăuntru, plângea după mine. Da. Și așa. Da, era dor. Și apoi sâmbătă și-a petrecut foarte multe ore cu noi, pare mi se de la ora 1 până la ora 7 a stat mult. A stat cu noi multe ore în acea zi și de atunci am eu amintirile, acele momente în care noi, participantele de la curs și cu mine, practicam tot felul de activități. Unele activități erau mai active, mai energetice, dar unele dintre majoritatea sau jumătate de activități erau meditative, relaxante și m-am tot gândeam, Natalia are 5 ani sau 5 ani și ceva, mă întreb dacă ea are, poate să aibă răbdare, că nu este ceva obișnuit, natural pentru un copil de 5 ani și ceva, să aibă atâta răbdare, să stea în meditație, când toată lumea se întinde jos și avem o ghidare de meditație, de călătorie. Cum poate ea să aibă răbdare? Și spun, am privit-o, țin minte, am privit-o cum stătea cu toată lumea. La un moment dat a stat așa și a privit pe toată lumea care se întinsese jos pe yoga mats, pe saltelele de yoga și se uita la mine și zâmbea. Eu mă uitam la ea și ghidam acea călătorie interioară cu clopoțelul, cu muzică și am simțit, știi, aveam aceste momente magice cu Natalia în care îi simțeam prezența aceasta a sinelui ei, a true self, prezența ei, esența ei care este pur și simplu atot știutoare. Și m-am conectat la acel nivel cu ea și mă uimea, pur și simplu era ca și cum Natalia și cu mine împreună clădeam sau țineam acel spațiu împreună pentru grup. Și am ajutat. Și la sfârșitul zilei de training, țin minte că ți-am zis ție sau poate ți-am scris în mesaj sau poate ți-am spus a doua zi, țin minte că am spus, vreau să știi că îi mulțumesc Nataliei pentru că m-a ajutat la training, la curs și m-a uimit. Și așa a început, pur și simplu așa a început Natalia, povestea adevărată de transformare a acestui copil, care pentru noi reprezintă în cursul Mirador copilul etern, copilul cu înțelepciune, copilul care este teacher, care e ghid spiritual. Și asta practicăm în acest training. Ne practicăm percepția, cum să folosim această percepție a copilului interior din fiecare participant, dar copilul în sine, fetiță, băiat, fiecare copil pe care vine în viața noastră să ne jucăm cu ei și să fim instructori și să creăm aceste sesiuni și cercuri. Fiecare copil este un ghid. Creează, colaborează cu noi într-un mod subtil, nu neapărat în felul în care ne așteptăm, nu prin vorbă neapărat, dar într-un mod subtil ne dă inspirație și noi trebuie să fim foarte, care e cuvântul, Bianca? Foarte perceptivi, nu? Pentru a fi să simțim, trebuie să simțim această energie de la ei și să lucrăm, să fim în stare să co-creăm cu ei. Altfel, îi punem într-o cutie, îi considerăm, ești copil, nu știi prea multe, îți spun eu ce să faci și acest paradigm este o greșeală care s-a tot perpetuat în trecut și încercăm
să folosim un paradigm nou, acest paradigm de a lăsa fiecare copil să aducă esența lor magică în experiența noastră și să creăm cu ei și să ne minunăm împreună. Da. Și poate ne spui tu ce s-a întâmplat între training și după training sau anumite lucruri care ai share-uit, ai împărtășit cu noi și cu grupul nostru după training. Da, primul lucru care l-am observat a fost că ea a devenit mai răbdătoare și mai tolerantă cu ea, pentru că era foarte critică și dură. Fiind copil, dacă nu ieșea un desen, se supăra foarte repede. E bine, după asta cum o ia lucrurile, a reușit să se mai calmeze, reușește să-și recunoască sentimentele, fiind totuși un copil, ea să-și dea seama dacă e nervoasă sau agitată și ce anume să facem. Mami, haide să facem ceva, sunt puțin agitată, mi-a spus într-o zi. Și am zis, bun, cu ce începem? Am luat clopoțelul, că ei îi place foarte mult să sune din clopoțel și am pus Ramadasa, care ajută foarte bine la calmare. L-am practicat puțin, după care a zis, haide să facem niște poziții de yoga, dar ea mi le preda mie, deci ea făcea ce avea ea nevoie. Exact. Ea știu practic natural de ce are ea nevoie. Da. După care s-a liniștit, a fost tot în regulă, după care chiar am discutat să vedem motivul pentru care a ajuns ea să fie agitată. Și e uimitor pentru un copil deja să-și recunoască și să nu-și interiorizeze aceste sentimente și să devină frustrat sau supărat. Exact. Asta m-a uimit pe mine, am primit de la tine după ce m-am reîntors din România aici în Canada, după ce am terminat trainingul, suntem toți în legătură, în conexiune pe Zoom, cu grup, cu mentoring, cu clase de suport și am primit de la tine imediat, a doua zi după ce am terminat, sau a treia zi când am ajuns înapoi, am primit 2 poze, o să le arătăm în acest video la sfârșit, 2 poze și în care pur și simplu Natalia stătea lângă canapea, în living room, și își pusese în ordine toate plușurile, toate jucăriile ei și ea avea ceva, un fel de talking stick, nu? Sau avea un buzzword. Acesta era. Da. Și le preda la plușuri, la jucăriile ei, le preda o clasă de meditație. Și am primit aceste imagini de la tine care sau pur și simplu s-au imprimat în inima mea. Eram uimită, le-am arătat la prieteni aici în Canada, la alți profesori de yoga, clienți de coaching, le-am spus, uite ce se întâmplă cu copilul acesta în România și un exemplu de transformare sublimă. Uite cum ea a asimilat, în timp ce a stat cu noi în training, uite cum a asimilat aceste unelte, aceste instrumente de mișcare, de relaxare și ea a adăugat darurile, gifturile ei interioare și acum a decis să se exprime în felul acesta. Și exprimarea ei de viață artistică, exprimarea ei a început să evolueze imediat. Pur și simplu, imediat. Și am observat când am lucrat cu copii de vârsta aceasta în trecut, durează un pic de timp. Este un gap, știi? Între când au clasă de yoga și când îți arată un pic de feedback, de rezultate, efecte. Dar cu Natalia pur și simplu ne-a uimit și continuă să ne uimească. Da, de aceea ne-am hotărât să facem acest video de introducere pentru a introduce povestea ei adevărată și cum continuă Natalia să ne inspire. Mi-ai spus tu, de altfel mi-ai spus să-ți reamintesc, să ne împărtășești cu noi aici. Mi-ai spus de un moment care l-ai avut de curând, în care erai în Lagan și ții minte și sau ea se dădea în Lagan. Vrei să ne spui un pic ce s-a întâmplat? Eram în grădină și ea se dădea în Lagan și eu stăteam pe iarbă și zice, mami, pune ceva relaxant pe telefon. Am pus și atunci am deschis ochii. Și zice, bine, mami, eu o să te ghidez. Și așa am început o călătorie frumoasă, o meditație
ghidată de Natalia, prima, și a început să mă conduc într-o lume minunată. Am călătorit peste tot. Și în timpul acela am primit iarbă în palmă și pe cap. Ea m-a umplut de iarbă, dar a fost un moment foarte frumos. Da, da, da. A fost un moment foarte frumos. Un moment de Nu mă neuitat. așteptam să fiu, fiu ghidată de Natalia. Exact. A fost prima meditație. Da, pentru că tu deja, după training, după curs, deja ai început să predai la grup de copii și Natalia e un fel de ajutor, de asistentă pentru tine și o colaboratoare, într-un fel, vreau să o numesc, pentru că ea ar vrea să facă cam tot. Ar vrea să facă ea totul și eu să particip doar. Este absolut minunat să observăm aceste momente spontane, cum ai zis și tu. Nu te aștepți, te-ai dus în grădină, ea se leagănă, dintr-o dată te invită să-ți arate darul ei și ca mamă, îți dai seama, puteai să zici nu am timp de așa ceva. Nu? Pur și simplu puteai să zici, nu am timp, Natalia, eu sunt în grădină, sunt ocupată, nu am timp. Și pierdeai acea magie dacă luai acea decizie. Din nou mă gândeam cât de deschiși suntem ca părinți, ca instructori, ca mentori pentru acești copii. Cum să stăm să păstrăm spațiul acesta interior de curiozitate, de uimire și când îl păstrăm, când avem această percepție, ce o să-mi arate astăzi magia din Natalia? Și mi-ai zis tu mai devreme, mi-ai spus când v-am invitat să veniți pe Zoom și mi-ai spus că Natalia... Vrei să ne spui? Da, foarte nerăbdătoare, era foarte nerăbdătoare și îmi spunea, mami, dar sună odată lumina din Cezarina, sună pe lumina din Cezarina. Da. Expresia aceasta, lumina din mine vede lumina din tine, care o folosim în curs și predăm în mod detaliat de ce e important să ne facem timp să explicăm Namaste, acest greeting, această activitate de Namaste, cât de importantă e. Ea a asimilat acest meaning-ul, ce înseamnă Namaste, lumina din mine, lumina din tine și trebuie să hrănim lumina din mine. Și o folosește această expresie în feluri uimitoare pe care n-am auzit niciodată. În loc să spună hai să o sunăm pe Cezarina sau hai să o intrăm pe Zoom, a spus hai să sunăm lumina, hai să chemăm lumina din Cezarina. E ceva... Exact așa. Da. Again, vrem să destăinuim că suntem în uimite, tu și cu mine și participantele de curs. O să continuăm cu un alt video care o să vă împărtășim cum continuă Natalia să ne inspire în ceea ce facem în planificare de lecții, în comunitatea noastră de Mirador Kids Yoga and Mindfulness Teachers, instructori de yoga, Kids Yoga și Mindfulness Mirador, care continuă în România să evolueze într-un fel uimitor și totul prin deschiderea inimii, totul prin creativitate, totul prin bucuria aceasta spontană de a vedea fiecare copil, cum o vedem și pe Natalia, ca un fel de ghid, ca un fel de inspirație. Și asta este viziunea noastră, să putem să ne bucurăm împreună cu voi și să împărtășim aceste întâmplări pe video, să folosim tehnologia, să putem să ne conectăm la acest nivel interior. Și mă bucur așa mult pentru că eu sunt aici dimineața în Canada și pot să am această conversație cu Bianca în Sighișoara, aproape seara la ea, timp de seară, și să putem să captăm acest moment magic. Nu știu dacă mai vrei să mai adaugi ceva, Bianca. Sunt multe de adăugat. O să adaug niște poze pentru cei care ne urmează aici pe video, să se bucure. Da.
Eu vreau să zic de acest desen, Da, da, da. dacă Da, care a inspirat-o pe cu da, îngerașul. După da, ce am da, discutat în a doua sesiune de Zoom și da, am spus că ea mi-a zis că acesta este un îngeraș deasupra, da. mi-a zis, da, mami, tu nu știai? Ochii căprui văd îngeri. Ah, ce frumos. O să vorbim de acest desen în alt video și o să o invităm pe Dana, pe participanta noastră de la Marea Neagră și să ne destăinuiască cum Natalia a influențat-o în mod creativ cu acest desen și pe noi toți în grup, dar în special pe Dana. Mă bucur enorm că am reușit să... Mă bucur enorm că am reușit să vorbim astăzi. Vă mulțumesc mult și ție și Nataliei. Este și ea pe acolo, putem să-i spunem... Este aici, da. Putem să sunăm clopoțelul. Sunăm clopoțelul din nou. Clopoțelul pentru noi e la începere și la sfârșit de sesiune. Natalia, îți dorim o seară minunată și mulțumim mult că ai fost cu noi în timpul acesta, în prima conversație despre tine, despre povestea ta de copil magic și ce putere și esență creativă ai tu în această lume a noastră de Mirador Kids Yoga. Îți mulțumim mult pentru că ești. Da? Da.